Să deschidem Biblia la pagina 960, Evanghelia după Matei, capitolul 27, începând cu versetul 57 la 66. Pagina 960, Matei, capitolul 27, versetele 57 la 66. Spre seară a venit un om bogat din Arimatea, numit Iosif, care era și el ucenic al lui Isus. El s-a dus la Pilat și a cerut trupul lui Isus. Pilat a poruncit să îl dea. Iosif a luat trupul, l-a înfășurat într-o pânză curată de in și l-a pus într-un mormânt nou, al lui însuși, pe care îl săpase în stâncă. Apoi a prăvălit o piatră mare la ușa mormântului și a plecat. Maria Magdalena și cealaltă Marie erau acolo și ședeau în fața mormântului. A doua zi, care vine după ziua pregătirii, preoții cei mai de seamă și fariseii s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: Doamne, ne-am adus aminte că înșelătorul acela, pe când era încă în viață, a zis: după 3 zile voi învia. Dă poruncă, dar ca mormântul să fie păzit bine până a 3-a zi, ca nu cumva să vină ucenicii lui noaptea și să-i fure trupul și să spună norodului: a înviat din morți. Atunci înșelăciunea aceasta din urmă ar fi mai rea decât cea dintâi. Pilat le-a zis: aveți o strajă? Duceți-vă de păziți cum puteți. Ei au plecat și au întărit mormântul, pecetuind piatra și punând strajă. Amin. Ocupăm locul. Dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze inima noastră în seara aceasta și vreau să vă spun că cântarea pe care o cântat-o fanfara parcă m-a răscolit așa cumva adâncul sufletului și nu numai pe mine, ci am observat că pe mai mulți dintre dumneavoastră. Cântarea aceasta am auzit-o de sute de ori, cântată cu diferite ocazii, în situații de grea încercare pentru unele familii și parcă ori de câte ori aud cântată cântarea aceasta, vrând nevrând, ne răscolesc anumite amintiri. Iubiții mei, în această zi, noi suntem în casa lui Dumnezeu ca să răscolim o altă amintire. Nu amintirile noastre, a familiilor noastre, a încercărilor vieții noastre, ci să ne răscolim amintirile care ne-a adus aici, în locul acesta. Iubiții mei, ziua de astăzi este o zi. Vreau să dau numai o jumătate de citat pe care îl zice psalmistul în Psalmul 118. Aceasta este ziua care a făcut-o Domnul. E adevărat, continuă să ne bucurăm și să ne veselim. Avem motive să ne bucurăm și să ne veselim acum, da? Pentru că știm ceea ce s-a întâmplat într-o zi ca astăzi și rodul suferinței Domnului Iisus Hristos este aici. Și este în altă parte, până la marginile pământului. Și îl vom vedea cu adevărat rodul deplin pe care l-a adus moartea Domnului Iisus Hristos, când vom ajunge acasă la Domnul și vom fi în Împărăția Lui Dumnezeu împreună cu toți Sfinții Lui. Lăudați să fie Domnul! Iubiții mei, după textul pe care l-am citit, text care l-aveam pe program, ar trebui să vorbim cel mai mult despre Iosif. Și apoi ceea ce a doua parte a citirii, a doua zi, deci ce s-a întâmplat, cum ar fi mâine, ce preocupare au avut preoții cei mai de seamă. Dar mi-aduc aminte că niciodată, nici la o mormântare din mormântările pe care le-am oficiat, n-am vorbit despre oamenii care erau la groapă. N-am vorbit în fața publicului despre ei. Nu mi s-a părut așa important. Poate am vorbit de ei după ce am plecat de la groapă, dacă le-o dat mai mult de băut și-o scăpa sicriul cu capul în jos.
de multe ori și s-au întâmplat diferite situații neplăcute, care au creat panică în inima familiei. Iubiții mei, am vorbit poate în câteva cuvinte despre Cel care pleacă din lume, nu? Dar am vorbit despre Cel care a venit ca să dea viață, care ne-a adus viață prin moartea Lui. Și acesta este Iisus Hristos, Domnul. Am vorbit oamenilor de multe ori despre Cel care a plătit prețul în locul nostru, a murit El în locul nostru pentru ca noi, crezând în El, să avem viață. Ce zi este ziua de astăzi? Mi-aduc aminte când eram copil, spuneam și aseară la Biserica Fraților de la Emanuel, când era vorba de Joia Mare, în fața Bisericii Ortodoxe, pentru că provin din familie de ortodoxi. Copilăria mea am petrecut acolo, era plin de copii. Și mi-am adus aminte de glasurile acelor copii. Părinții copiilor erau în biserică. Și poate se vor întreba mulți, oare ce căutau copiii acolo într-o seară ca asta? Știți ce căutau? Joia seara se trăgea pentru ultima dată clopote. Și după ce se termina de ăsta, se bătea și toca. Și bucuria copiilor era ca fiecare să ia cele ciocane de lemn și să bată toca. Era un obicei, o datină, o tradiție. Dar în biserică se citea cele 12 Evanghelii în Joia Mare. Și se comemora cina cea de taină pe care Domnul Iisus a instituit-o. Vinerea, mi-aduc aminte la noi, în sat, la Chiribiș, era un sicriu acolo care tot timpul era biserică, aparținea bisericii, pentru că acel sicriu era pus în fața altarului în Vinerea Mare și se ținea înmormântarea Domnului Iisus, prohodul Domnului Iisus, așa spuneau oamenii în vremea aceea. Și lumea venea îmbrăcată ca la mormântare și se ținea o slujbă de mormântare acolo. Iubiții mei, noi în seara aceasta, în ziua de astăzi, ne punem întrebarea, ce zi este ziua de astăzi? Pentru unii, pentru Domnul Iisus Hristos a fost ziua suferinței. Ziua celei mai amare suferințe. Pentru că păcatul lumii a fost foarte mare. Păcatul omenirii a fost foarte greu. Și a trebuit să plătească Fiul lui Dumnezeu în locul nostru. Pentru că sângele animalelor, a țapilor, a taurilor nu erau în stare să spele păcatele. Și a venit Domnul Iisus Hristos ca să împlinească El dreptatea lui Dumnezeu. Și dați-mi voie să amintesc cuvântul de aur a Bibliei, care mi se pare foarte potrivit în seara aceasta. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Când Domnul Iisus Hristos rostea cu câteva versete înainte, când a rostit cuvântul acesta, a spus câteva lucruri legate de Vechiul Testament. După cum a înălțat Moise șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Pentru ca oricine va crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Iubiții mei, înțelegeau ucenicii la ce înălțare s-a referit Domnul? Înțelegeau norodele care ascultau cuvintele Domnului Iisus despre ce înălțare vorbea Domnul? Noi când vorbim că cineva se înalță, înseamnă că ocupă o poziție, socială mai înaltă, este avansat în grad, urcă pe o treaptă ierarhică mai înaltă, nu-i așa? Și Domnul Iisus spune, după cum a înălțat Moise șarpele în pustie, trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Era o lucrare stabilită de Dumnezeu. Era în planul lui Dumnezeu. Cuvintele profetice pe care Dumnezeu le-a vorbit prin gura profeților, dacă am urmărit zilele acestea Evangheliei, le vom vedea că s-au adus la îndeplinire cu cea mai mare exactitate. De ce? Profeții au vorbit cu sute de ani în urmă. Și cum de s-au dus după sute de ani, nu trebuie să vadă și ei împlinirea acelor profeții. Iubiții mei, Dumnezeu care a pus cuvântul în gura profeților, a avut și în vedere timpul, vremea
când să se aducă la îndeplinire cuvântul pe care Dumnezeu l-a rostit. De aceea doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să privim spre Dumnezeu Tatăl. Imaginați-vă cei care ați trecut prin încercările vieții și v-a murit cineva drag. A murit un copil sau poate doi. Aduceți-vă aminte cum erați în ziua aceea. Ați mai putea să spuneți lucruri multe despre ziua aceea? Se pare că s-o șterg din calendar, nu-i așa? Parcă nu ne mai aducem aminte cum am trecut prin încercările vieții. Dar acum vreau să vă duc cu gândul la Dumnezeu. Cum era inima lui Dumnezeu într-o zi ca astăzi? Pentru că Domnul Iisus Hristos s-a îmbrăcat cu povara nelegiuirilor noastre, cu păcatul lumii întregi. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că El s-a făcut păcat pentru noi, pentru ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. În momentul în care El s-a îmbrăcat cu povara păcatului nostru, când era țintit pe lemnul de cruce, între cer și pământ, când a strigat Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Iubiții mei, Dumnezeu Tatăl n-a mai putut să privească la suferințele Fiului Său. Și-a întors o clipă fața de la Domnul Iisus Hristos. Pentru că suferința era prea mare. Ziua aceasta a fost o zi a suferinței. O zi a suferinței Tatălui din ceruri, când și-a văzut Fiul batjocorit, scuipat, bătut cu cununa de spini și până în cele din urmă țintuit pe lemnul de cruce, pus bătut în cui. În cele mai mari suferințe. A fost o zi de suferință pentru Tatăl, a fost o zi de suferință pentru Fiul. A fost o zi a morții Fiului lui Dumnezeu. Caiafa, când a zis că e mai bine Ana, că e mai bine să moară un singur om pentru norod decât să moară tot norod. Cuvântul lui Dumnezeu spune că el profețea în momentul acela. De ce era mai bine? Pentru că nu se putea împlini dreptatea lui Dumnezeu sub altă formă. Păcatul cerea sânge. Păcatul cerea moarte. Și nu se putea împlini altfel decât numai prin moartea Domnului nostru Iisus Hristos. Și ziua de astăzi, am putea zice, a fost și ziua mormântării, la care au participat. Noi totdeauna apreciem cine a fost după mulțimea celor prezenți la mormântare, nu? Dacă sunt mulți și malai mari la mormântare, băi, faină mormântare a avut. Cât norod a fost la mormântare, câtă lume a fost. Prin asta se pare că se vede atașamentul față de familie sau față de cel care pleacă. Iubiții mei, haideți să ne uităm care a fost atașamentul față de Domnul Iisus. Dacă ne uităm la cei care au fost prezenți la mormântare, cine a fost? Cine a fost? Aici vedem, cuvântul Dumnezeu ne spune Iosif, găsim în altă Evanghelie pe Nicodim, care s-a alăturat, că zice că erau ucenici pascuni. Ei făceau parte din sobor, dar spune cuvântul că nu luase parte la hotărârea soborului, când au hotărât ca să-l condamne la moarte. Iosif era un sfetnic cu vază al soborului, un om cu vază în soborul lui Israel. Și uitați câteva femei care au participat la mormântare. A fost ziua mormântării. Iubiții mei, a fost o zi de întristare pentru ucenici. Domnul Iisus le-a spus, peste puțină vreme, nu mă veți mai vedea. Și peste puțină vreme, iară mă veți vedea. Pentru că întristarea voastră se va preface în bucurie. Trebuia ca ucenicii să treacă prin această întristare. Pentru ucenici a fost o întristare. Întristare din două puncte de vedere. În primul rând, pentru că l-au pierdut pe cel iubit al inimii lor. În primul rând. Și în al doilea rând, în inima lor, pentru că l-au părăsit în clipele cele mai grele. Dar de ce l-au părăsit? Slabi ucenici, nu-i așa? Slabi ucenici. Dacă noi am fi fost acolo oricare, noi ne-am fi ținut de cuvânt. Petru, el nu s-a ținut de cuvânt. Iubiții mei, trebuia să se împlinească Scripturile, spune cuvântul lui Dumnezeu.
și pentru că Dumnezeu a vorbit prin gura profeților săi și cu privire la lepădarea ucenicilor, cu tot angajamentul pe care și l-au luat ei. Trebuia să se împlinească Scriptura. Și pentru ucenici era o zi de întristare din două puncte de vedere. Întristați pentru că l-au părăsit și nu s-au putut ținea de cuvânt și întristați pentru că l-au pierdut. S-a dus nădejdea noastră. S-a dus nădejdea. Și vom găsi la cei doi care mergeau spre Emaus, care era nădejdea lor. Nădejdea lor s-a spulberat. Nădejdea lor era că Domnul Iisus va restaura împărăția lui Israel și sigur că dacă va ajunge El împărat în Israel, nici ei nu vor rămâne pe din afară și ei vor avea vreun portofoliu acolo în conducerea, în guvernul pe care îl va forma Domnul Iisus. Cam asta a fost gândirea lor. Dar s-au spulberat toate. S-au spulberat toate și fiecare s-a dus la ale lui și a văzut de treabă fiecare. Pentru că o trebuie să se împlinească ce-o rosti gura slăvită a Domnului Iisus Hristos. Apoi, o zi de frământare pentru Pilat. Un judecător frământat o zi întreagă. O zi întreagă. Parcă nu mai a avut pe rol alt caz decât numai cazul acesta a Domnului Iisus. O zi întreagă a fost frământat. Frământat pentru că cugetul lui și inima lui vorbea din partea lui Dumnezeu, nu-i vinovat. Nu-i vinovat. Din alt punct de vedere, trebuia să facă pe placul mulțimii. Și acum era frământat. Care-i decizia? Și caută cu orice chip și îl cercetează și îl întreabă și îl interogează și îi pune întrebări și îl scoate în fața norodului și afirmă de 3 ori: nu găsesc nicio vină în omul acesta, nu găsesc nicio vină. Și totuși mulțimea, întărâtată de preoții cei mai de seamă și de cărturari, au strigat în gura mare: răstignește-l, răstignește. L-a trimis la Irod și spune că nici Irod nu i-a găsit nicio vină. Și-a bătut joc de el, numai l-a îmbrăcat cu o haină stacojie, l-a făcut de batjocuri acolo și l-a trimis din nou la Pilat. Dar prin faptul că au ajuns să stea față în față cu Iisus, spune că într-o zi ca astăzi a fost o zi de împăcare între Irod și Pilat, că erau certați. Pare că procesul lui Iisus i-a apropiat un pic unul de celălalt și au reușit să se împace. Dar pun întrebarea, numai pentru Pilat și Irod a fost ziua împăcării? Iubiții mei, ziua împăcării a fost pentru o lume întreagă. Pentru noi, pentru o lume întreagă și pentru toți cei care sunt, indiferent pe care meridiana pământului, și cred în Fiul lui Dumnezeu, a fost ziua împăcării cu Tatăl. Dacă Irod s-a împăcat cu Pilat și Pilat cu Irod, dar ei n-au beneficiat de ziua împăcării cu Tatăl, absolut nimic. Pentru că inima lor era împietrită, inima lor era acoperită de întunecimea păcatului. Și pentru ei a fost, pentru Pilat a fost o zi de frământare, un proces foarte greu. Mai ales când nevastă sa vine și îi spune, în timpul procesului, vine o solie și îi spune, îi trimite nevastă sa un mesaj: fii atent, să nu cumva să te atingi de neprihănitul acesta, că am suferit mult astă noapte din pricina lui în viață. Frământat din pricina cuvintelor pe care îi le spune nevastă sa, frământat din pricina simțământului pe care el îl avea, că inima lui prindea câte o undă din partea lui Dumnezeu și era conștient că nu-i vinovat, ba mai mult știa că preoții cei mai de seamă și cărturarii, numai din pism, adică pentru că îl ura, l-a dat în mâinile lui. Știa și lucrul acesta. Și era o mare frământare pentru Pilat. Era o mare frământare, dar totuși cedează și cedează în favorul mulțimii. Iubiții mei, nu întotdeauna glasul mulțimii, glasul lui Dumnezeu. Mulțimea aici striga: răstignește-l, răstignește-l. Și că n-a fost vinovat, da? Dar în glasul acestei mulțimi, iubiții mei, nu se împlinea altceva nimic decât numai dreptatea lui Dumnezeu. Pentru mântuirea noastră a tuturor. Lăudați să fie numele Domnului. Era o zi de bucurie pentru preoții cei mai de seamă și cărturari. Când l-au văzut țintuit în cuie, între cer și pământ, între cei doi tâlhari, au zis: am scăpat de el. Și au așteptat cu multă sete până în ultima clipă ca să-și dea ultima suflare. Numai că atunci când și-a dat ultima suflare, se pare că a început să vorbească natura.
natura creată de Dumnezeu, de Fiul lui Dumnezeu. Natura a început să vorbească. Cu tremurul de pământ, întunericul care a venit și până și sutașul care a condus execuția a fost obligat să spună cu adevărat, omul acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Un om netăiat împrejur, un om care n-avea nimic în comun cu Dumnezeu. Cu adevărat, omul acesta a fost omul lui Dumnezeu. Pentru sutaș a fost ziua în care l-a recunoscut pe Iisus că este Fiul lui Dumnezeu. Iubiții mei, pentru preoți a fost zi de bucurie. Pentru ucenici a fost o zi de întristare. Apoi, pentru Domnul, revenim din nou, a fost ziua condamnării. Ziua condamnării. Dar totodată, dați-mi voie să spun, a fost și ziua celei mai mari biruințe. Ziua victoriei depline, pe care a câștigat-o nu un conducător de oști, nu un împărat de rând, ci a câștigat-o Iisus, Fiul lui Dumnezeu, Domnul domnilor și Împăratul împăraților. Lăudați să fie Domnul! Dacă vrăjmașul sufletelor noastre și vrăjmașul lui Dumnezeu ar fi știut că Iisus Hristos câștigă cea mai mare victorie, dați-mi voie să spun că și-ar fi pus la dispoziție tot arsenalul ca să-l apere pe Domnul, nu ca să-l dea la moarte, ca să uneltească împotriva lui. Dar vedeți, cu toate că diavolul a fost înger strălucitor, a fost heruvim ocrotitor a scaunului de domnie al lui Dumnezeu, nu cunoaște toate tainele și nu are acces la toate tainele. Taina victoriei prin moartea Domnului Iisus Hristos nu o cunoștea nimeni decât numai singur Dumnezeu Tatăl și Iisus Hristos, Fiul care a venit în lume. Satan n-a cunoscut taina aceasta. Ce se va întâmpla? Iubiții mei, a fost ziua victoriei. Și noi putem să spunem pentru noi, este ziua mântuirii sufletelor noastre. Pentru că Domnul Iisus Hristos, înainte de a își da ultima suflare, când era cu mâinile întinse pe lemnul de cruce, se roagă lui Dumnezeu Tatăl pentru cei care îl condamnau, pentru cei care îl scuipau, pentru cei care îl batjocorau. Și păcatul nostru era prezent acolo, în mijlocul acelei mulțimi. Chiar dacă noi n-am fost acolo atunci, și păcatul nostru a apăsat greu asupra Fiului lui Dumnezeu. Și îmi place să cred că Domnul Iisus Hristos s-a rugat și pentru noi, nu numai pentru cei ce erau în jurul crucii, ci s-a rugat și pentru noi care eram departe, pentru că Dumnezeu ne avea în vedere și eram cuprinși în planul măreț de mântuire a lui Dumnezeu. Și a zis, iartă-i, Tată, că nu știu ce fac. Iubiții mei, când ne uităm la Ștefan, dacă vă aduceți aminte de Ștefan, din Faptele Apostolilor, când moare ca martir, înainte ca să închidă ochii, face și el o rugăciune pentru cei care îl împrăștiau cu pietre. De ce a făcut rugăciunea aceea? Ce avea Ștefan comun cu Fiul lui Dumnezeu? Știți ce avea comun? Duhul lui Hristos era în Ștefan. Și Ștefan nu a putut să închidă ochii până când o zis, Doamne, nu le ținea în socoteală păcatul acesta. Apoi, spune cuvântul lui Dumnezeu, a închis ochii și a adormit. A adormit, a trecut la Domnul. Iubiții mei, noi suntem aici în ziua de astăzi ca să comemorăm, să ne aducem aminte. Să ne aducem aminte de ceea ce a îndurat Domnul Iisus pentru noi. Haideți puțin să deschidem cuvântul lui Dumnezeu și să vedem moartea Domnului Iisus Hristos. Câteva pasaje, nu voi reuși în seara aceasta și nu vom reuși noi în seara aceasta să scoatem în evidență valoarea deplină a morții Domnului Iisus Hristos, dar doar câteva pasaje. Însă aș dori ca, urmărind câteva pasaje, Dumnezeu să trezească dorința de a cerceta Scripturile dacă veți merge acasă și să cercetați mai profund și să vedeți ce însemnătate are moartea Domnului Iisus Hristos. Nu știți că toți câți am fost botezați în Hristos, am fost botezați în moartea Lui. Iubiții mei, botezul în apă este în moartea Domnului Iisus Hristos. Cei care se botează se înmormântează în moartea Domnului Iisus Hristos. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El.
pentru că după cum Hristos a înviat din morți spre slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Nu-i suficient numai că ne aducem aminte că a murit Fiul lui Dumnezeu. Nu-i suficient ca să ne aducem aminte că și înviat Fiul lui Dumnezeu. Dacă noi trăim în păcatele noastre, dacă noi trăim tot după îndemnurile firii pământești sau tot după îndemnul omului vechi, nu-i suficient. Și spune, în adevăr, dacă ne-am făcut una cu El printr-o moarte asemănătoare cu a Lui, acum avem și o făgăduință. Vom fi una cu El și printr-o înviere asemănătoare cu a Lui. Iubiții mei, aici e nădejdea creștinului. Dacă Domnul Iisus Hristos ar fi născut, ar fi propovăduit Evanghelia, ar fi făcut semne și minuni, ar fi murit și s-ar fi terminat totul aici. Noi am fi pierduți, n-am avea nicio nădejde, nu-i așa? Dar mulțumim lui Dumnezeu, căci Dumnezeu l-a înviat din morți și este viu în vecii vecilor, lăudat să fie Domnul. Pentru că El e viu, de aceea aici în biserică la noi nu-i sicriu ca să facem aici o ceremonie de mormântare. El nu e aici, El a murit în urmă cu 2000 de ani, mai bine de 2000 de ani. El este viu în vecii vecilor, dar ne aducem aminte de suferințele pe care le-a îndurat Fiul lui Dumnezeu pentru ca noi să fim aici. Apoi spune cuvântul așa, acum dacă am murit împreună cu Hristos, credem că vom și trăi împreună cu El. Unde e Domnul Iisus la ora actuală? Este în slava lui Dumnezeu. Este la dreapta lui Dumnezeu. Când o pleca de pe pământ, le-a spus ucenicilor un cuvânt. Mesajul pe care l-a spus ucenicilor e valabil și pentru noi, ni l-a lăsat și nouă. Și a spus așa, să nu vi se întristeze inima. Să nu vi se întristeze inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, zice, v-aș fi spus. Mă duc să vă pregătesc un loc. Ca acolo unde voi fi eu să fiți și voi. Lăudați să fie numele Domnului. Iubiții mei, acum dacă am murit împreună cu El, credem că vom și trăi împreună cu El. Doamne ajută! Întrucât știm că Hristosul înviat din morți nu mai moare. Moartea nu mai are nicio o stăpânire asupra Lui, fiindcă prin moartea de care a murit El a murit pentru păcat, odată pentru totdeauna, iar prin viața pe care o trăiește pentru Dumnezeu, lăudat și binecuvântat să fie numele Fiului lui Dumnezeu. Iubiții mei, haideți să deschidem împreună cuvântul lui Dumnezeu în epistola către evrei și să vedem un alt cuvânt pe care îl spune Apostolul Pavel sub călăuzirea Duhului Sfânt în ce privește moartea Domnului Iisus. Uitați ce spune în capitolul 9, versetul 27 și 28. Și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată. Și apoi vine judecat. Auzeam despre un tânăr că își făcea planuri mari de viitor și stătea de vorbă cu cineva și cineva îi punea întrebarea, auzi, ce ai de gând să faci în viață? Apoi vreau să studiez, vreau să fac cu tare facultate și apoi după ce voi termina facultatea, voi lucra, voi câștiga bani și apoi voi întemeia o familie și apoi voi îmbătrâni și apoi mă voi pensiona și apoi voi muri. Și apoi, cuvântul lui Dumnezeu spune, și apoi vine judecat. Apoi vine judecat. Iubiții mei, Dumnezeu face judecată aici și acum. Dacă vrem ca să ne supunem judecății lui Dumnezeu. În seara aceasta Dumnezeu face aici și acum. Dar în judecata făcută acum și aici este însoțită de făgăduința iertării. Și haideți să urmărim cuvântul lui Dumnezeu prin prorocul Isaia, care spune în felul următor, spălați-vă deci și curățiți-vă. Luați dinaintea ochilor mei faptele rele pe care le-ați făcut, încetați să mai faceți răul. Învățați-vă să faceți binele, zice Domnul. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi păcatele voastre cum e cârmizul, se vor face albe ca lână. De vor fi roșii ca purpura, se vor face albe ca zăpada. De veți voi și veți asculta, veți mânca cele mai bune roade ale țării. Dar de nu veți voi
și de nu veți asculta? Continuă cuvântul prin gura lui Isaia, de sabie veți fi înghițiți, căci gura Domnului a vorbit. Iubiții mei, dacă în seara aceasta beneficiem de harul care ni se acordă și dacă este vreun suflet nemântuit, care încă n-a încheiat legământ cu Domnul, și dacă este vreun suflet care nu are siguranța mântuirii, siguranța vieții veșnice, în seara aceasta, aici și acum, are ocazia de a lua hotărâri noi înaintea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu ia aminte chiar în taină la hotărârile pe care oamenii le iau în taină. Dumnezeu cunoaște chiar tainele inimii. Diavolul nu cunoaște toate tainele, dar Dumnezeu e Cel care cunoaște totul, pentru că înaintea Lui totul este gol și descoperit. Iubiții mei, judecata de aici este însoțită de făgăduința iertării. Judecata zilei de apoi nu mai este însoțită. Cei ce au făcut binele, zice, vor învia pentru viață și cei ce au făcut răul pentru judecată, pentru pedeapsă veșnică. Și acum revin din nou la cuvântul pe care l-am citit. Mai citesc încă o dată versetul 27. Și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata, tot așa Hristos, după ce s-a dus jertfă o singură dată, se va arăta a doua oară. Mai vine Domnul? Mai vine? A trecut anul 2000 și 2007. Am intrat în 2008 și nu vine. Nu ne-am înșelat că l-am așteptat, nu ne înșelăm că l-așteptăm. Oare va veni sau nu va veni? Iubiții mei, Cel ce-o zis că vine, va veni și nu va zăbăvi și va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Fie ca faptele noastre să fie fapte pe care Dumnezeu să le laude în ziua aceea. Fapte vrednice de chemarea pe care ne-a făcut-o Dumnezeu. Deci se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului. Adică a doua oară când va veni Domnul Iisus Hristos, nu mai se duce pe la Iesle din Betleem. Nu se mai duce pe la Iesle din Betleem, nici nu mai fuge în Egipt. Și nici nu se mai duce nici la Golgota la cruce. Și nu se mai duce nici și de ei cu zbiciul pe cei de la templu. Pentru că vine ziua judecății când vor da socoteală fiecare de faptele lui. Nu. Și când vine a doua oară, spune că vine așa. Se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ci ca să aducă mântuire cui? Cui va aduce mântuire? Ca să aducă mântuire celor ce-L așteaptă. Fraților, chiar dacă zăbăvește, sunt sigur că nu și-o anulat venirea. Am încredere deplină că nu și-o anulat venirea. El vine iar. Și mai mult ca oricând, tot ceea ce ne înconjoară, dacă am închide Biblia, cei credincioși care până aici am stat cu Biblia la mână și am urmărit evenimentele care se petrec. Și am vedea cum natura vorbește și evenimentele și parcă toate spun că ceva se întâmplă. Și lumea începe să intre în panică, se întâmplă ceva, știți ce se întâmplă? Vine Iisus, lăudat să-i fie numele. Dumnezeu să ne binecuvinteze să fim vrednici ca să-L așteptăm pe Domnul, cu inima curată, cu cugetul curat, să fim ca niște oameni care așteaptă pe stăpân când se va întoarce de la nuntă. Și indiferent la care strajă din noapte va veni, să fim gata ca să ieșim spre întâmpinare și Domnul să ne binecuvinteze. Va aduce mântuire celor ce-L așteaptă. Iubiții mei, pentru că Domnul Iisus Hristos și-a dat viața, El este biruitorul. El este biruitorul. Și cuvântul lui Dumnezeu spune acolo, celui ce va birui. Noi dacă avem biruință, nu avem prin puterile noastre. Biruința nu e a noastră, iubiții mei. Biruința e în numele Lui. Biruința aparține biruitorului, Domnului Iisus Hristos. Dar celui ce va birui, în cartea Apocalipsei găsim repetat versetul acesta. Deci celui ce va birui, îi voi da să mănânce din pomul vieții care este în raiul lui Dumnezeu. Ce făgăduință minunată, nu? Pentru ce? Pentru că a biruit Iisus în locul nostru. Și noi trebuie primul rând să biruim. Ce să biruim? Pe cine să biruim? Știți pe cine avem de biruit? Trebuie să ne biruim pe noi în primul rând. Pentru că cine nu se biruiește pe sine, nu biruiește nicio ispită. Dar cel care este stăpân pe sine este mai viteaz decât cel ce cucerește cetăți, spune înțeleptul. Apoi cuvântul Dumnezeu îl spune,
tot în capitolul 2, Apocalipsa, versetul 17. Celui ce va birui, îi voi da să mănânce din mana ascunsă și îi voi da o piatră albă și pe piatra aceasta este scris un nume nou pe care nu-l știe nimeni decât acel care îl primește. Cui îi se va da așa ceva? Celui ce va birui. Și dați-mi voie să revin din nou. Celui ce se va birui pe sine în primul rând. Se va birui pe sine, va birui ispitele, numele celui care a biruit totul pe crucea din Calvar. Apoi cuvântul Dumnezeu spune în versetul 26, celui ce va birui și cel ce va păzi până la sfârșit lucrările mele. Iubiții mei, mi se pare ceva foarte bine accentuat. Celui ce va birui și va păzi până la sfârșit lucrările mele. Îi voi da stăpânire peste neam. Toți ar vrea să fim stăpâni, nu-i așa? Ne place când stăpânim. Nu ne place să fim stăpâniți. Dar zice, îi voi da stăpânire peste neamuri. Le va cârmui cu un toiac de fer, le va zdrobi ca pe niște vase de lut. Cum am primit și eu putere de la Tatăl meu și îi voi da luceafărul de dimineață. Nu-s mari făgăduințele acestea? Din partea cui sunt făcute? Din partea celui care, într-o zi ca astăzi, a plătit prețul pentru noi, pentru mine și pentru tine. Apoi cuvântul Dumnezeu în capitolul 3 spune așa, versetul 5, celui ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe, nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții. Care era bucuria celor 70 când s-au întors după câmpul de misiune? Doamne, până și dracii ni se supun în numele Tău. Asta a fost bucuria lor. Au avut biruință, pentru că au fost trimiși de Cel care avea autoritate deplină, de Fiul lui Dumnezeu. Și ce le spune Domnul? Nu vă bucurați de faptul că vi se supun duhurii. Iubiții mei, adeseori ne înșelăm și vă rog să nu vă supărați pe mine în seara asta. Adeseori ne înșelăm, ne rugăm lui Dumnezeu, ne ascultă Dumnezeu câte o rugăciune și gata, credem că avem biruință de plin. Și dracii au fost ascultați, și rugăciunea dracilor a ascultat-o Domnul Iisus. Și le-a acceptat rugăciune. Iubiții mei, nu asta trebuie să ne bucure noi dacă avem o izbândă într-o rugăciune. Dacă avem izbândă într-o ispită, noi trebuie să ne bucurăm, cum a spus Domnul Iisus Hristos. Bucurați-vă, căci numele vostru este scris în cartea vieții. Și spune cuvântul Domnului, celui ce va birui, zice, va fi îmbrăcat în haine albe și nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții. Și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor Lui. Iubiții mei, aia va fi bucurie de plină. Când Domnul Iisus va zice, vină o slugă bună și credincioasă. Ai fost peste puține, peste multe, te voi pune, intră în bucuria stăpânului. Apoi cuvântul lui Dumnezeu pune în versetul 12, tot în capitolul 3. Pe cel ce va birui, îl voi face un stâlp în templul Dumnezeului meu și nu va mai ieși afară din el. Voi scrie pe el numele Dumnezeului meu și numele cetății Dumnezeului meu, noul Ierusalim, care are să se pogoare din cer de la Dumnezeul meu și numele meu cel nou. O altă făgăduință minunată. Și în cele din urmă, în versetul 21, zice, celui ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul meu de domnie. După cum și eu am biruit și am stat împreună cu Tatăl meu pe scaunul lui de domnie. O altă făgăduință. Nu va fi minunat să zică, Domnul, uite, poftim, hai aici cu mine pe scaun. Nu? Nu va fi minunat? Ne uităm la noi și ne vom pune întrebarea, noi, niște, un praf de pe cumpănă, mai puțin decât o picătură din vadră, noi, niște oameni care ne-am dus mântuirea așa cum ne-am dus-o, sau am dus lupta așa cum am dus-o, de multe ori poate înfrânți pe câmpul de luptă, dar suntem mai mult ca biruitori, știți în numele cui? În numele Fiului lui Dumnezeu, în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Iubiții mei, de aceea se striga cu glas tare și Ioan vede lucrul acesta în Apocalipsa, în capitolul 5, spune, vrednic este mielul care a fost junghiat, să primească puterea,
bogăția, înțelepciunea, tăria și cinstea și lauda. Și toate făpturile care sunt în cer și pe pământ, sub pământ, pe mare și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând, acelui ce șade pe scaunul de domnie și al mielului să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Lăuda să fie numele Domnului. Iubiții mei, îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a iubit. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne-a acceptat. Îi mulțumim lui Dumnezeu că a pregătit o mântuire așa de mare. Harul lui Dumnezeu. Pentru noi este ziua Harului. Am putea spune că și Harul lui Dumnezeu a fost arătat. Și ne învață, știți ce ne învață Harul acesta? Să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești, să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Vine? Vine? Ne îndeamnă și Pavel, nu? Pavel este îndemnat de Duhul Sfânt să spună cuvintele acestea, ca să stăm în așteptarea Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Iubiții mei, haideți în scurte cuvinte. Iosif, el a împlinit o profeție și a pus mormântul lui la dispoziția Domnului. Pentru că era scris prin gura profetului Isaia, frații au citit, n-au citit chiar tot textul din capitolul 53, dar dacă ne uităm în Isaia 53 vom vedea că era profețit, Dumnezeu a vorbit și cu privire la mormântul în care va fi înmormântat Domnul Iisus Hristos. Și uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu. În Isaia 53. Zice așa. Când a fost chinuit și a suprit, n-a deschis gura deloc. Ca un miel pe care îl duci la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tund. De ce-i comparat cu o oaie care o tund? Am avut oi când eram copil. Părinții mei aveau oi și când era tunsul oilor, așa eram de năcăjit pe cei ce veneau și tundeau oile, că dacă ar fi fost după mine, aș fi bătut. Nu erau atenți deloc. Când găta de tuns o oaie, tătă era plină de sânge. Rană, cum? Nu erau atenți. Erau cu sticluța lângă ei, mai trăgeau la măsea și prea puțin le păsa. Dar niciodată n-am auzit nici o oaie, cel puțin să zic că un mic muget să scoată. Nu. Dar când era gata, părinții, taică meu obișnuia și punea cenușă, ca să nu se infecteze pielea unde o pișcat cu forfeca când o tuns oaie. Iubiții mei, Fiul lui Dumnezeu, ca o oaie mută, înaintea celor ce o tund, n-a deschis gura. A fost luat prin apăsare și judecată. Dar cine din cei din vremea lui a crezut că el fusese șters de pe pământul celor vii și lovit cu moartea pentru păcatele poporului meu? Cine a crezut dintre cei din vremea lui că el trebuie să moară pentru păcat? Cine a crezut? Nu a crezut nimeni. Nu a crezut nimeni. Groapa lui a fost pusă între cei răi. Apoi, mormântul lui la un loc cu cel bogat. Iosif era sfetnic, dar era și un om bogat. Și un ucenic pe ascuns. Și el a oferit groapa lui, mormântul care și l-a făcut pentru el, l-a oferit Domnului Iisus. Măcar că nu se săvârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura lui. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferințe. Dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânție de urmași. Câți ori fi, iubiții mei? Le va putea socoti cineva numele? Ioan vede o gloată mare, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de finic în mâini, de orice limbă, din orice neam, din orice norod, din orice popor, care urmau pe miel unde se ducea el și cântau și lăudau pe mielul, lăudau pe Dumnezeu. Și spune cuvântul lui, și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Iubiții mei, ce aș vrea să vedem în seara aceasta? Succesul Evangheliei nu e a noastră. Misiunea e a noastră. Dumnezeu ne-a chemat la misiune. Ne-a chemat să propovăduim Evanghelia. Succesul Evangheliei aparține Fiului lui Dumnezeu.
aparține celui care a murit pentru o lume păcătoasă. El dă succes. Noi de multe ori, exact așa se întâmplă și la proroci, și la predicatori. Merem și semănăm cuvântul și vrem imediat, ca și când ai mergi într-o holdă, ca să sameni grâu, toamna, și la 2 săptămâni și mergi cu combina la secerat. Cam așa vedem noi, nu? Am și vrea imediat să vedem că gata, putem și secera și să putem spune și câtă recoltă au adus, nu? Iubiții mei, semănătorul trebuie să samene, dar important este ca semănătorul să samene sămânța bună a cuvântului. Și spune cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu, fie că semănătorul dorme, fie că stă streaz, cine e cel care face să crească și să aducă rod? E Dumnezeu. Înseamnă că lui Dumnezeu îi se cuvine toată cinstea, toată lauda. Va vedea rodul muncii sufletului lui, se va înviora prin cunoștința lui robul meu cel neprionit. Va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu. Putem zice amin? Putem zice amin? Ne-a pus Dumnezeu într-o stare după voia lui Dumnezeu? Nu noi l-am iubit pe Dumnezeu. El ne-a iubit întâi, când noi eram vrășmași cu El. Dar dacă suntem aici, înseamnă că este rodul suferințelor Domnului Iisus Hristos. Noi toți suntem rodul suferințelor Domnului Iisus. Și spune așa, și va lua asupra Lui povara nelegiuirilor lor. De aceea îi voi da partea Lui la un loc cu cei mari și va împărți prada cu cei puternici, pentru că s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege. Apoi, pentru că a purtat păcatele multora și în al treilea rând spune și s-a rugat pentru cei vinovați. De aceea îi voi da partea Lui. Iubiții mei, noi facem parte din partea aceea care îi revine Domnului Iisus. De unde vin aceștia? De unde vin? Care a fost răspunsul? Că de unde vin? Ăștia vin de la odihnă, vin de la stațiuni balneoclimaterice, aici vin de la distracții, nu? Știți care a fost răspunsul? Aceștia vin din necazul cel mare de pe pământ. Dar cum dă hainele albe? Le-au spălat. Știți unde? Nu la spălătoria chimică. În sângele mielului Iisus. Lăudat să fie numele Domnului. Iubiții mei, vreau să închei cu un cuvânt care spune Ioan în epistolă. Dacă umblăm în lumină și avem părtășie unii cu alții, sângele Lui ne curățește de orice păcat. Iubiții mei, umblarea în lumină și părtășia unii cu alții. Părtășia unii cu alții este și părtășia cu Iisus, pentru că noi suntem rodul suferințelor Lui. Zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, ca toată viața noastră și în fiecare zi, nu numai o dată pe an, Vinerea Mare, în fiecare zi, să nu uităm că Domnul Iisus Hristos s-a dezbrăcat de slavă, s-a îmbrăcat cu povara nelegiuirilor noastre, a murit în locul nostru, dar a înviat și este viu în vecii vecilor. În fiecare zi putem sărbători Paștele, în fiecare zi putem sărbători învierea Domnului Iisus Hristos, pentru că ucenicii și-au făcut o predică. Subiectul predicii ucenicilor era, 1, pocăința legat de iertarea păcatelor și, în al doilea, învierea Domnului Iisus din morți. Pentru ce a ajuns Pavel în închisoare? Pentru nădejdea învierii. Un om care nădăjduia ceva. Pentru că a nădăjduit în înviere, l-a dat pe mâna judecătorului, pe mâna judecătorului de atunci, pe mâna împăratului. Și când e în fața împăratului, Pavel îi dă voie la cuvânt de apărare. Și Pavel spune, știi pentru ce am ajuns aici? Pentru nădejdea în învierea morții. Tu crezi în învierea morților, zici că te împărat. Știu că crezi. Dar împăratul nu vrea să confirme. Nu vrea să confirme ce zice, de grabă vrei tu să mă îndupleci. Zice, Pavel, nu contează, mai degrabă, mai târziu, dar Domnul e cel care poate să înduplece. Nu știu dacă s-a fost înduplecat vreodată. Dar Pavel știa ceva despre împăratul acesta. Iubiții mei, Domnul să rădăcineze în inimile noastre încredere deplină și nădejde în făgăduințele lui Dumnezeu. Pentru că oricât de mari sunt ele, în el toate făgăduințele lui Dumnezeu sunt da. De aceea, și amin pe care îl spunem noi, îl spunem pentru slava și lauda lui Dumnezeu.
Amin.